Știai că poți să-ți protejezi sănătatea și să salvezi planeta în același timp? Stai alături de mine să spun câteva motive ce apa Kangen te poate ajuta să faci lucrul ăsta. Folosim miliarde de sticle în fiecare an și toate acestea ajung în natură. Aici intervine apa Kangen, o apă pură, sănătoasă, ionizată, alcalină, direct de la robinet, în confortul casei tale. Apa îmbuteliată este convenabilă, dar distruge mediul înconjurător și sănătatea noastră. Ce preferi? O apă alcalină sau o apă îmbuteliată la plastic? Lasă-mi părerea ta în comentarii. Dacă ți-au plăcut informațiile, nu uita de un like și un follow. Știai că poți să-ți protejezi sănătatea și să salvezi planeta în același timp? Stai alături de mine să spun câteva motive ce apa Kangen te poate ajuta să faci lucrul ăsta. Folosim miliarde de sticle în fiecare an și toate acestea ajung în natură. Aici intervine apa Kangen, o apă pură, sănătoasă, ionizată, alcalină, direct de la robinet, în confortul casei tale. Apa îmbuteliată este convenabilă, dar distruge mediul înconjurător și sănătatea